Centrală avem noi aici. Deci centrala de față este o centrală Buderus de 30 de kW, care face atât încălzirea prin sistemul de instalație în pardoseală, cât și apa caldă menajeră, împreună cu panourile solare care sunt montate pe casă. Și dacă tot suntem la panouri solare, ce panouri solare ați montat? Adică două panouri am înțeles, da? Deci sistemul de panouri solare cuprinde panourile solare Buderus, Da. și boilerul cu 2 serpentine, tot Buderus, împreună cu sistemul de Și care automatizare este și... ce anume? La ce se servește acest Deci sistem? acest sistem de apă caldă cu panouri solare folosește boilerul bivalent cu 2 serpentine, încălzind serpentina principală, cea de jos, încălzind tot volumul de apă din boilerul de 300 de litri, Da. iar centrala aduce aport cu serpentina de sus, diferența de temperatură. Ceea ce face ca într-un an de zile, 7-8 luni de zile, să funcționeze numai pe panouri solare, toată apa caldă din casă. Diferența în lunile de an aduce aportul centrala Deci, termică. practic, avem apă caldă menajeră gratis. Gratis, 8-9 exact. luni, având în vedere că este și expoziție studică, poate Exact. și 9 luni pe an. Exact. Un lucru foarte bine, Foarte, garantat foarte bun. zeci de ani de acum. Exact. Super. Și verificat. Și În verificat. experiența mea de 30 de ani, sunt foarte fiabile, funcționează fără nicio problemă de Cu service. garanție, cu tot. Exact. Dumneavoastră răspundeți în fața cumpărătorilor. Exact. Am înțeles. Da.